Frumoși mei berbeci, ce faceți, dragilor? Bine ați venit la etalarea bonus pentru luna februarie. Bineînțeles, aduceți-vă aminte că această etalare o vom face doar cu mesaje de la cărțile Oracol, de la toate aceste minunate seturi de cărți de Oracol, așadar pregătiți-vă să vedem ce mesaje mai aveți de auzit de pe acest canal, de la aceste minunate cărți. Fie ca aceste mesaje să ajungă la cât mai multe persoane care au nevoie să le audă. Așadar, începem. Primul mesaj pentru berbeci. Bucură-te, dragă berbec, deschide-te, dă-ți voie, nu știu, de ce nu, dă-ți voie să intre doar lucruri frumoase în tine, în capul tău. Îmbată-te, îmbibă-te, îmi vine mesajul. Îmbibă-te sau deschide-te ca să intre în tine absolut tot ceea ce este minunat în această existență. Foarte tare. Este un moment în care berbecul ar trebui, hai să spunem așa, să fie deschis, să primească, îmi vine să zic. Bucură-te, bucură-te de orice clipă, de orice vine de orice vine către tine în această perioadă, da? Chiar dacă poate ți se pare, nu știu, poate unii dintre voi nu treceți printr-un moment extraordinar, însă aici e vorba despre a primi indiferent ce vine. Poate sună absurd, da, pentru unii dintre voi. Avem o problemă neterminată aici. Ori este o problemă neterminată așa, în adevăratul sens al cuvântului, ori este o chestie care nu se pupă în capul tău, ceva. E ceva ce, nu știu, ori tu nu ajungi la o concluzie, ori tu nu ajungi, nu știu, la un sens cu ceva. Depinde, pentru fiecare dintre voi poate să fie, bineînțeles, diferit. Și aici avem ego spiritual, o atenție, avem aici o, hai să spunem așa, nu știu dacă neapărat avertizare, este poate un semnal de alarmă poate să fie pentru unii dintre voi. Dacă tu ai o problemă pe care, parcă nu se închide odată problema asta sau parcă am așa un pitic pe creier, cum zic eu câteodată, da? Poate fi din cauza ego-ului, poate fi din cauza ego-ului spiritual, de ce nu? Sau poate fi din cauza ego-ului care, în momentul de față, el crede că le știi pe toate, el crede că are controlul, el crede că e bine ceea ce zice, ceea ce face, însă e ceva ce nu se pupă. Poate că ai anumite contradicții și tu nu-ți dai seama, de fapt. Mesajele sunt extrem de, nu știu dacă să le numim neapărat contradictorii. Aici avem abundență. Poate are legătură cu banii sau poate are legătură cu, nu știu, absolut tot ce înseamnă tot ceea ce te înconjoară. Abundența nu este doar despre bani, abundența este despre, nu știu, despre ceva mult. Da? Oriceva e prea mult și tu ai uitat să te bucuri de viață și nu faci decât să găsești tot timpul încă un subiect și încă un subiect și încă un subiect și ca să-ți alimentezi ego-ul. Fie că este spiritual sau nu, e indiferent. Însă aici e vorba despre oriceva e prea mult în viața unora dintre voi, poate fi prea mult intelect și tot cauți adevărul suprem, cauți explicația cea mai, nu știu, hai să zicem așa, răspunsul cel mai corect, cauți tot timpul un soi de, îmi vine să spun, perfecțiune, pentru că de-aia avem mesajele contradictorii și ego este și el implicat. Da. Încercați să vă observați, dragilor, nu are cum să fie pentru toată lumea. Aici am spus fie ca aceste mesaje să ajungă la cei care au nevoie să le audă, la cât mai mulți dintre cei care au nevoie să le audă. Dacă tu ești o persoană echilibrată, o persoană care nu este controlată de ego, sau cel puțin știe să-l mențină ea sub control,
Dacă tu ești o persoană care ai făcut o muncă personală cu tine, însă mai ai niște curiozități, niște, nu știu, niște întrebări fără răspuns, de ce nu? Caută informațiile, însă scopul să nu fie pentru a te simți bine cu tine, ci scopul să fie a te bucura, a face să te simți bine. Toate acele informații de care ai nevoie să te facă ca tu să te simți bine în interiorul tău în continuare, nu pentru a-ți alimenta ego-ul, da? Linia este foarte fină să putem cădea, da, în ego spiritual, în care să ne credem cei mai deștepți, cei mai informați, cei mai, ce să zic, cei mai frumoși, cei mai, nu știu, da? Deci aici e vorba despre, ok, limitează-te doar să te umple de bucurie ceea ce cauți și atât. Și atunci, vedem, bineînțeles, aici vorbim despre abundență, de ce nu? E ca și cum ți se spune, nu îți va lipsi absolut nimic dacă ceea ce faci este pentru a te bucura sau a-ți umple tu sufletul de bucurie, da? Nu pentru a căuta niciun fel de nod în papură, nu pentru a căuta niciun fel de urcare la un alt nivel a ego-ului. Oh, foarte tare. Ok, mai departe, alte mesaje. Alte mesaje pentru berbeci. Avem 10 de cupe. 10 de cupe spune așa. Ok, dar uneori chiar sunt curcubeie și zâmbete. Ok, dacă aici vorbim despre prima variantă în care am discutat aici că e ceva așa, ai un pitic pe creier și probabil că ești așa în căutare tot timpul de multe informații care nu te satisfac, care te duc dintr-o informație în alta și totuși rămâne acolo un gol în toate... un neînțeles, aș spune, însă în același timp toată această abundență te duce la nu știu, o ridica ego-ul prea sus și de a lăsa să te controleze. Aici 10 de cupe ne spune chiar există uneori motive pentru care să zâmbești, motive pentru care să crezi că există frumusețe, motive pentru care să vrei să trăiești cu plăcere, să te îmbibi, cum am zis la început, doar cu lucruri care să te facă să te simți bine pe dinăuntru, nu care să îl facă pe ego-ul tău să te simți bine, da? Să se simtă bine. Așadar, chiar există motive pentru care să te bucuri de această viață, trebuie să le cauți. E ca și cum aici mi-e vine să spun, pune mâna și caută motive care să te facă să trăiești deschis, cu inima așa imensă și cu bucurie, în adevărată abundență, nu în control, nu în ego și așa mai departe. Așadar, dă-ți voie, 10 de cupe este cartea familiei, de exemplu, sau a unui clan cu care tu te simți bine, dacă vrei, da? Unde tu te simți în pace, unde te simți acceptat, unde te simți iubit. Este o atmosferă calmă, este o atmosferă caldă. Vorbim despre persoane care sunt aici așezate pe un prosop la plajă și se bucură pur și simplu, exact cum ne spune această carte, se bucură de anumite clipe frumoase alături de persoane dragi. Mai departe, cavalerul de spade. Fii ambițios și urmărește-ți fiecare vis. E foarte ok să fii ambițios, e foarte ok să alergi după ceea ce tu vrei să, hai să spunem așa, să obții în această viață. De ce nu? Cavalerul de spade este cel care luptă cu adevărat, nu pierde timpul, se duce și își rezolvă, își împlinește visele.
Așezându-se, că știți că eu așez cărțile într-un fel anume și le citesc întotdeauna în context. Dacă aici avem o problemă care, niciodată nu se termină, tot timpul mai găsesc câte o informație, tot timpul intru, știți cum sunt, exact ca un algoritm așa, da? Intri, nu știu, să cauți o informație și din informația te duce în altă informație care are legătură cu prima pe care ai căutat-o și de acolo, uite așa, te trimite și niciodată nu ajungi la o saturație. De-aia spun aici, atenție, cei care vă regăsiți, dragii mei, cel puțin conștientizați că este foarte ok să mergeți după informații, spadele înseamnă informații, spadele înseamnă studii, da? Aici avem o persoană care pare adolescentă, pare așa liceană, da? Înconjurată de cărți, e cu telefonul în mână, are o carte deschisă, are o grămadă de teancuri de cărți aici pe lângă ea, deci e foarte clar că aici vorbim despre niște informații care nu se termină niciodată, care ce fac sau cine te duce acolo tot timpul? Ego-ul, pentru că are nevoie să se inflameze și să știe el și să controleze el absolut tot. Atenție, atenție, nu pot să spun altceva. Așadar, fii foarte ambițios să obții ceea ce tu îți dorești, informează-te cât ai nevoie, însă fii atent și fă diferența că trebuie să fie pentru a te bucura, nu pentru a-ți umfla acel ego. Avem temperanța, care vine cu următorul mesaj. Renunță la limitările autoimpuse. Cine ne limitează? De ce ne limitează ego-ul nostru? Pentru că el deține controlul în momentul în care noi nu ne bucurăm atunci când, nu că nu ne bucurăm, de multe ori mi se pare că lipsesc cuvinte în limba română care să exprime ceea ce de fapt exprimă această carte. Mesajul acestei cărți în românește se traduce bucură-te, însă la noi bucuria sau mesajul, dacă îl căutăm în Dex, probabil că este un sentiment de, nu știu, de plăcere sau chestii de genul ăsta. Nu știu, că nu am căutat, însă aici scrie disfruta. În spaniolă a disfruta nu înseamnă doar a te bucura, ci a simți prin toți porii tăi și prin tot corpul și prin toate celulele tale ceea ce faci. Asta este, hai să zicem, definiția, într-un fel sau altul, a cuvântului disfrute sau disfrutare. De-aia spun că, nu știu, mi se pare câteodată că îmi lipsesc cuvinte în românește. Poate că și la noi există și nu le cunosc eu, că sunt mai mult cu spaniola, atunci îmi cer scuze dacă există, puteți să-mi spuneți în comentarii. Însă aici este vorba despre atunci când noi nu ne bucurăm prin toți porii de tot ceea ce avem nevoie să, cum se spune, să nu ne săturăm de informații, însă nu o facem cu bucurie și cu inima deschisă, ci o facem pentru a deține un cert control, de a supraviețui. Ego-ul nostru ăsta e singurul rol pe care îl are, să ne facă să supraviețuim, însă când alimentul pe care îl dăm, pentru că el este nesătul, ca să zic așa, ego-ul nostru e nesătul, niciodată nu se satură, nu-i convine cât a primit, vrea mai mult și mai mult și mai mult și de-aia ajunge să ne domine și să ne controleze și noi nu le dăm seama, practic, este o chestie inconștientă la noi. Însă, de-aia avem aici anumite mesaje care trebuie înțelese exact așa cum vin. Pentru că limitările autoimpuse despre care ne vorbește această carte a temperanței sunt, hai să spunem așa, acele motive pe care ego-ul nostru ni le dă că nu trebuie să existe mai mult, trebuie să sap mai mult, trebuie să găsesc mai mult și mai mult, pentru că nu mă satisface ceea ce spune X, Y, Z și așa mai departe. Însă uit să mă bucur, uit să rămân sau uit
că cei din jurul meu sunt pentru a mă bucura de prezența lor și nu de a, știu și eu, de a scoate spada, atenție, dacă există varianta asta pentru unii dintre voi. E ca și cum aici vi se spune, temperați-vă, luați-o un pic mai realist, îmi vine să zic. Pentru că aici ceea ce tu cauți nu te satisface, ci pur și simplu îți satisface doar ego-ul. La capătul cărților avem pajul de cupe. Lasă-te continuu surprins de acest lucru numit viață. De ce nu te lași surprins de viață să vezi unde te poate duce? Poate îți dă o altă, hai să spunem așa, o altă opțiune, îți arată o altă cale. O cale către abundență, o cale către bucurie, o cale către fericire, către tot ceea ce ne dorim fiecare dintre noi. Eu mereu spun că trebuie să avem mare grijă să conștientizăm cât din ceea ce facem este, sau din comportamentul nostru este ego și cât nu. Da, eu asta am învățat-o pe parcursul vieții de multe ori. Viața a avut grijă să-mi dea de multe ori pălmuțe ca să mă trezească și am reușit să observ. Da, mai departe. Avem succes și orgoliu. Ok, aceste cărți le-am așezat invers, nu contează, după aia scoatem din oracolul iubirii. Avem coroana care vorbește despre succes și orgoliu. Ok. Avem porumbelul care vorbește despre pace și seninătate. Și avem ușa, oportunități și casă, dragii mei. Eu aș spune că aici vorbim despre, pentru unii dintre voi, despre o perioadă de succes, poate să fie o perioadă de... Aici e vorba despre, ok, este o perioadă în care tu te poți simți orgolios de cine ești, de cât de mult ai învățat în această viață, de faptul că ai ajuns undeva sus. Aici avem imaginea unei regine, avem o persoană cu coroana pe cap, deci este foarte clar că vorbim despre o persoană care are merite, da? Aveți merite, dragii mei. Însă ceea ce uitați este că în această viață nu este doar despre merite, succes și abundență și, nu știu, doar material, ci este și despre pace. Pace, putem să trăim în pace și să mergem către ambițiile noastre, da? Să le materializăm. Putem să trăim în pace alături de familia noastră, să ne bucurăm de toate clipele trăite alături de ei, să nu fim cu spada în mână sau să fim cu, nu știu, răzvrătiți, luptători, eterni luptători. Berbecul vrea să facă, vreau aia, niciodată nu se termină ce vrea berbecul. Temperați-vă, dragii mei, aici vorbim despre anumite oportunități care probabil vi se vor da, poate unii dintre voi vă veți schimba locuința, ori o vindeți sau vă mutați, ori... Habar n-am, poate să fie, ești în străinătate, te întorci înapoi, dar aici vorba, da, sunt oportunități care apar în calea voastră, însă aici trebuie să îmbinați succesul, orgoliu, abundența, ego-ul cu pacea, liniștea sufletească, da, și ambiția, bineînțeles, să existe vise, trebuie să avem vise, dragii mei. Sau visuri, mai nou, că se zice visuri acum, Doamne, nu se mai ce vis e ăla care îl visezi noaptea și visurile stelea care le ai tu în cap, în fine. Iar mă apucă și pe mine, mă ia și pe mine, iese bestia, ego-ul meu, da, eu îl numesc bestia. Așa, și avem, bineînțeles, imaginea a ceea ce fiecare dintre noi ne dorim, 10 de cupe, toți ne dorim să fim fericiți, toți ne dorim să avem armonie în jurul nostru, însă trebuie să învățăm întâi să ne bucurăm, să disfrutăm, cum am zis, da, de această viață sau de acest lucru numit viață, cum spune acest paj de cupe, da?
Avem șarpele, dorință și atracție. Pentru unii dintre voi, poate că mai aici vorbim despre, nu știu, anumite tentații pe care le aveți, dorințe din astea mai... Nu știu dacă sunt dorințe neapărat egoice sau dorințe... Da, nu știu, acum fiecare dintre voi știți ce dorințe aveți și ce vă atrage. Na. Chestii care, bineînțeles, din punctul vostru de vedere, vreți să vă ducă la succes, da? Să vă simțiți mândri de voi înșivă. Însă aici trebuie să fie cu pace, liniște sufletească și cu bucurie. Da. Avem deschideți mintea. Da, ok, din punct de vedere amoros, hai să spunem așa, nu știu ce are de văzut mintea cu iubirea, însă na. Contemplează-ți viața amoroasă cu optimism și avem merit să fii iubit. Bineînțeles, merită să aștepți. Poate unii dintre voi sunteți în așteptare, nu știu, poate așteptați sau poate sunteți pe repede înainte, vă bucurați foarte mult de viață, nu știu, ceva nu e coerent aici în relația voastră, însă ego-ul te manipulează mult mai mult decât mintea ta. Mintea ta nu are controlul, este ego-ul. Dacă aveți o relație, îmi cer scuze, dragii mei, încă vin cu sechele, îmi pare rău că probabil că s-a auzit urât. Dar dacă sunteți într-o relație și bineînțeles că relațiile, dragii mei, în relații învățăm cel mai bine, da? Despre iubire sau despre cum iubim noi. Dacă aveți o problemă la care nu aveți răspuns sau n-ați ajuns, domne, la un consens între voi, nu v-ați înțeles, nu știu, unul zice alb, altul zice verde, aveți păreri contradictorii sau, de ce nu, păreri independente, fiecare are părerea lui asupra problemei cu care vă confruntați, da? Ceva nu s-a discutat, nu s-a scos pe masă, aici e vorba despre, ok, hai să încercăm. Am mai zis în alte etalări, nu știu dacă la voi, în relații nu are ce să caute ego-ul. Din punctul meu de vedere este foarte clar, pentru că ego-ul nu face decât să ne pună în defensivă și nu ajungem niciodată la nicio concluzie, indiferent cât de mult ne dorim noi să ajungem la acea concluzie. Atâta timp cât conversațiile dintre noi sunt între ego-uri, nu avem nicio șansă să rezolvăm. Așadar, există o problemă pentru unii dintre voi, cei care aveți o relație, care nu vă dă voie să vă deschideți față de partener sau ambii parteneri sunt, da, fiecare cu părerea lui și nu reușesc să se deschidă cu adevărat, să se bucure de această relație și nu e ca și cum, nu știu dacă e vorba, nu simt că e vorba despre interese aici. Avem aici șarpele, poate să fie, da, în tot contextul etalării, însă aici vorbim despre 10 de cupe, cartea familiei, a ambientului de căldură. Avem temperanța care ne spune hai să încercăm să renunțăm la limitările autoimpuse în ceea ce privește partenerul de viață sau relația pe care o am. Hai să încercăm să tratăm cu pace, liniște, meditează un pic. Nu meditat de te pui așa în zen să... Nu. Meditează asupra problemei pe care o aveți. Are ego-ul tău sau orgoliul, mândria, își bagă nasul în relația asta? Motivele pentru care relația voastră a ajuns aici într-un, nu știu dacă impas neapărat, însă într-un neînțeles, da? Nu ajungem, domne, la o concluzie.
Pentru că suntem foarte orgolioși și foarte mândri, nu scoatem problema care într-adevăr a produs un hău ceva în relația noastră, nu mai avem încredere că relația asta poate să ducă undeva, mai merită celălalt să-l iubesc sau celălalt poate se întreabă același lucru, mai merită această persoană să fie în viața mea. Încercați un pic să evaluați toate aceste lucruri și în primul și în primul rând aș spune gândiți-vă, pentru că acel mesajul merită să aștepți. Deci dacă e vorba despre o decizie pe care trebuie să o iei în această perioadă în legătură cu partenerul de viață sau cu relația ta, nu, eu aș spune nu lua nicio decizie atâta timp cât te domină mândria sau orgoliul. Deschide-ți mintea, încearcă să meditezi asupra problemelor din relația ta, pentru că nu este doar despre eu vreau să mă bucur de viață. Ăsta nu e un motiv pentru a alege altceva. Motivul pentru care trebuie să alegi altceva este când ego-ul nu e implicat și când este sinceritate absolută față de tine, ce înseamnă partenerul ăsta, ce înseamnă relația asta, care sunt problemele, unde sunt problemele și diferențele. Dăm într-adevăr fiecare dintre noi cât trebuie să oferim, să-i oferim celuilalt sau doar suntem așa pe superficial. Aici e despre asta, contemplați-vă viața amoroasă cu optimism, dar eu aș spune meditați asupra celor probleme pe care le aveți, meritați să fiți iubiți, bineînțeles, și voi, dar și celălalt. Niciunul dintre noi nu trebuie să gândească doar la el, da? Aici e vorba despre deschideți viziunea, evaluează relația pe care o ai cu partenerul ăsta, vezi ce, unii dintre voi, poate că da, într-adevăr, singura alegere pe care o aveți este să vă despărțiți, însă doar atunci vei ști care e cea mai bună variantă pentru tine în momentul în care nu este implicat ego-ul, ci pur și simplu te asculți pe tine, da? Eu aș spune că nu e moment să iei o decizie. Chiar dacă tu știi că cea mai bună decizie e să te desparți, nu. Mai meditează un pic și apoi vei găsi, da? Nu te lăsa doar... Avem șarpele, eu când văd șarpele nu e doar despre dorință și atracție, cum aici scrie mesajul, însă, ci este despre șarpele ce înseamnă tentație. Dacă există o tentație din exterior, acum, poate că da, tu te bucuri foarte tare, îți place sau pur și simplu spui, eu vreau să mă bucur. Bine, tu sau celălalt, că eu nu am de unde să știu care dintre voi sunteți pe această frecvență. Însă aici nu este despre vrei doar tu să te bucuri, da? Aici trebuie să ne bucurăm împreună, mai ales dacă avem o relație. Dacă sunteți singuri, dragii mei, aș spune cât de mare este credința ta, cu adevărat credința interioară, da? Nu ego-ul. Cât de mare este sau până unde ajunge credința ta că tu ești o persoană valoroasă, o persoană care merită iubire, pentru că știi cât de multă iubire ai de oferit. Câți dintre voi și la ce nivel de credință sunteți în hai să spunem așa, a ajunge la concluzia, pentru că aici ceva e neclar în capul tău, că viața e doar despre a te bucura sau viața este doar despre de ce nu am pe nimeni în viața mea, de ce eu n-am noroc, da? Există ambele variante pentru cei singuri. Când întotdeauna ne așezăm pe poziție de defensivă, să spunem așa, sau ego-ul nostru ne duce în acea zonă în care noi zicem nu rămâne altceva de făcut decât să mă bucur de viață, îmi trăiesc viața așa unde mă duce ea în ceea ce privește amorul, da?
însă nu mă simt bine. Tot un gol simt înăuntru meu. Însă credințele mele care mă limitează, pentru că aici am temperanța care spune acest lucru, care s-a așezat sub acest ego. Credințele mele mă duc mereu cu gândul că nu există, Domne, fericire în relații. Câți dintre voi aveți aceste credințe? Pentru că aici vă zic ce? Lasă orgoliul deoparte și deschideți mintea sau mentalitatea, da? E foarte ok să te bucuri de viață, e foarte ok să faci ce vrei, când vrei și cum vrei, însă când există concepții de genul ăsta, că nu există fericire în cuplu, că niciun cuplu nu e fericit, ok, dragii mei, fericirea nu e doar despre ho, flower power, vai, domne, nici ăia care sunt fericiți n-au niciun fel de problemă, domne, nu. Cei mai fericiți oameni sunt cei care știu să depășească toate problemele care vin către ei. Ok? Împreună, ca cuplu. Nu unul luptă și și celălalt stă și doarme în papuci, cum zic eu. Așadar, vouă vi se spune, contemplați-vă viața amoroasă cu optimism, adică schimbați-vă, da? Mentalitatea, deschideți-vă mentalitatea și acceptați, îmi vine să spun, orice oportunitate care vine către voi cu mantra știu, nu știu dacă neapărat știu că merit iubire, nu, ci, nu știu, formulează în felul tău. Merit să fiu iubit pentru ceea ce sunt, pentru ceea ce am în interiorul meu, pentru, nu știu, formulează tu mantra pe care o simți în tine. Merită să-ți dai, hai să spunem așa, are balta pește, însă dă-ți voie întâi să așezi aceste lucruri în tine, să-ți schimbi părerea despre ce înseamnă, da? Despre ce înseamnă, sau nu că despre ce înseamnă, părerea pe care o ai tu despre nu există fericire în cuplu. Toată lumea, sau nu există persoană cu care eu să pot să construiesc o relație fericită, de lungă durată. Da, poate că nu ai făcut decât să te bucuri de viață și nu să te bucuri de ceea ce venea către tine și bineînțeles că atunci nu vine nimic concret, vine tot timpul ceva care să îți valideze ego-ul sau masculinitatea sau feminitatea sau zi cum vrei tu, ok? Însă atunci când cauți cu adevărat un 10 de cupe, o familie, o relație bine împământată, atunci te deschizi din toate punctele de vedere. Cam asta e ceea ce trebuie să se așeze în voi cei singuri, dragii mei. Da. Mai departe, ultimele mesaje pentru voi, sau ultimele, nu știu cum se zice. Pentru mine chestia asta cu gramatica e chiar fix neinteresant. Dacă avem fugitivul, aici e ca și cum ți se spune nu mai fugi, întoarce-te înapoi la tine. Avem o persoană care e în pijama în mijlocul patului din dormitorul ei și stă și răsfoiește probabil o carte sau un oracol de când era adolescentă, această persoană nu contează. Ceva, ia un obiect, chiar dacă e o carte sau un scrisori vechi dacă ai. Eu am păstrat toate scrisorile care mi le scria soțul meu când era în armată. Ceva care să te conecteze cu cine erai tu. Întoarce-te la tine, ți se spune. Tu știi dacă există un obiect de genul ăsta păstrat de tine cumva? Avem mesajul finalurile sunt inevitabile. Dragii mei, trebuie să știm să și pierdem.
Chiar dacă ne este foarte greu să acceptăm, pentru că aici e o problemă neterminată. Ceva nu se pupă, nu-mi convine, indiferent. Nu trebuie să ajungem neapărat să cunoaștem adevărul suprem. Viața e despre lucruri care se întâmplă spontan. Poate să vină orice în viața noastră, putem să avem pierderi, câștiguri. Viața e cu de toate. Nu putem să trăim într-o stare constantă de nu am suficient, nu mă satisface suficient, nu știu ce, cum am zis la început, informații, da? Asta nu e totul, habar n-am. Aici e vorba despre, ok, finalizează odată sau oprește-te, oprește-te și întoarce-te la tine. Nu știu despre ce poate fi vorba, poate e despre altceva. Voi știți care e problema asta neterminată și care nu face decât să vă alimenteze ego-ul, da? Potențialul tău este infinit. Ce pot să zic eu? Mai mult de atât nu pot să spun, mesajul spune tot deja. Fiecare dintre noi avem un potențial imens, dragii mei, important este să le exploatăm, nu să stăm și să ne învârtim în cerc alimentându-ne doar ego-ul, ci să punem mâna să renunțăm la ceea ce avem de renunțat, poate unii la idei fixiste, poate alții la anumite credințe limitative, tot ceea ce nu ne face, tot ceea ce nu ne lasă să ne bucurăm cu adevărat de această viață și să fim în continuă, cum să spun, conexiune cu noi înșine sau cu esența noastră, cu cine suntem. Avem, la capătul cărților, preia controlul propriei tale povești. Avem aceeași imagine. Nu știu dacă reușesc o să mă apropie un pic mai mult de cameră, că vreau să vă arăt aceste imagini, care se aseamănă foarte tare, nu-i așa? Aici avem o mână care are niște ițe și hai să spunem că manevrează această persoană și aici avem aceeași imagine a celui care este manevrat sau este o păpușă în mâna ego-ului său. Care este povestea pe care o menții întotdeauna în capul tău? Povestea asta care nu-ți dă tihnă niciodată, care niciodată nu se termină. Și îți cere mai mult și mai mult și mai mult. Pentru că aici ai parte de două mâini care, invizibile dacă vrei, cu niște ițe invizibile care te mențin sclav. În loc să fii tu în controlul vieții tale și în control de a te bucura de ceea ce ai, de ceea ce ești și de ceea ce poate veni către tine, stai și ițele le trage altcineva. Iar acel cineva nu ești tu. Pentru că niciodată nu se termină ceva. Niciodată nu ești satisfăcut de nimic. Wow! Da. Rămân deschisă la comentarii. Așteptăm să vedem ce spun berbecii care, nu știu dacă se vor regăsi sau nu. Dacă nu vă regăsiți, dragii mei, n-are nicio legătură cu voi. Această etalare, asta îmi pare rău. Na, e pentru cei care au nevoie să audă aceste mesaje. Vă pupăcesc. Ne vedem data viitoare. Ciao!